Tu spuneai, moșnege, cum că nu-i pe lume o femeie cum e baba ta. O zână bună, fermecată, jur că e așa cum spun. Mai ambiționat și-ți propun un rămășag. Doi bănuți de aur îți dăruiesc, dacă ascunși de tine, eu, în 7 zile, mai găsesc. Toate poveștile sunt la fel. Același a fost odată, ca niciodată, o prea frumoasă fată. Dai pagina, vine-ți meu, adică eu, o răpește. Și apare paca, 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 fă frumos. Și scoate paloșul. Și zmeu, adică eu, cade lat. Și asta întotdeauna. Aia, ce să mai povestim? Și stai, stai, încet că-mi strici freză. Ușor. Și acum? Ce faci? Cum ce fac? Nu ți-am spus? Sunt la pagina a doua. Mă duc să mă fac de râs. Spune-ne nouă, vinte natule, cum bastă-i căria să rușie. Dar prin povestea plină de greșel, tu crezi că o vei păcăli pe șel. Bani, vinte natule, unde i-ai pierdut? Opa! Ce-ai făcut? Nu vezi? L-am bătut. Te făt frumos. Inimaginabil, inimaginabil. Mi-a răpit-o pe Ileana Cosânzeană. Dă-i fata înapoi și pe urmă vorbim noi. Dar nu știu nimic, ne-am încăirat așa, din bun întâmplare. Nu-i adevărat, mi-a răpit-o. Dă-i fata înapoi. Nu țipa, dragă, că ne aude lumea. Te dai zmeu? Nu-i adevărat, minte! Minte! Unde-i fata, că nu știu ce fac? În odaie, în dulap. Inimaginabil, inimaginabil. Dacă știi că te iubesc, într-o clipă ai venit, zborul nu ți l-ai oprit, până m-ai găsit. Nu-i nicio scamatorie. Scoate bani care erau în punga asta. M-ați complexat fără echivalent. Arată-mi punguța cu 2 bani. Zână bună, fermecată. Am pierdut-o. Ia uite, Colea. Nu cumva sunt ăștia? Tu cu punguța și eu cu bănuții. Ai voștri să fie bani. Ce bătaie, mi-a zăcat și jucăria asta mică. Ce mă fac, spune, cu ăsta, adică cu ăsta? La basm următor îl bat de sar capacele. Inimaginabil. Trebuie să precizăm că muzica din acest film a fost compusă de domnul Marius Țeicu. Da, toată coloana, toată coloana sonoră, da. Grozav a fost iară. Angela a jucat nemaipomenit. E acolo o găinușă aceea, cocoșel sau ce era? Da. Cocoșelul. Inimaginabil. Da. Vocea Andei Călugăreanu. Vocea Andei Călugăreanu, da. Anda. Mare actor. Iar duetul muzicantului cu fata comerciantului, rolul în care era, da? Radu Gheorghe. A fost cântat de Mirabela Daur și Aurelian Andrescu. Cum era melodia? Cum era? Dacă ai ști câte... Nu pe tine. Dacă ai ști câte iubesc... Hey, noi avem o surpriză pentru dumneavoastră. Această melodie în interpretarea Alexandrei Variantă Ungureanu 2005, domnule Țeicu. Și Călin Giambașu. Variantă 2005. Da, trădat și mi-te-a luat ca pe oricare stea. A trecut ușor vântul călător și-am crezut ce spunea. Singur
m-a lăsat gândul îndurerat să-și găsească rostul lui. Greu e să-ți petreci singur mersul drumului. Dacă ști cât te iubesc, într-o clipă ai venit. Aștept să apari. Vremea a trecut și nu am știut când la drum plecăm iar. Ochii mei au plâns fiindcă te-au atins cu lumina lor de dor. Oare pe ce drum pasul tău e călător? Dacă știi cât te iubesc, clipă ai venit, zborul nu ți l-ai oprit, până m-ai găsit. Dacă ai ști cât te iubesc, ți-ar fi somnul liniștit, fericit fiindcă iubești și că ești iubit. Dacă ai ști cât dacă știi cât te iubesc, ți-ar fi somnul liniștit, fericit fiindcă iubești și că ești iubit. Dacă știi cât te iubesc. Angela spune că noi nu știm ce surpriză i-am făcut, însă probabil ea nici nu-și imaginează ce emoții am avut noi când am cântat piesa aceasta. Și ce frumos, într-adevăr. Ați cântat! După Aurelian Andreescu și Mirabela, mare curaj, ce frumos ați cântat și vi se potrivesc vocile, să mai cântați împreună. Am aflat și noi de cuvânt. Ninja Ambasu! Mulțumim! Mulțumim foarte mult! Mersi! Mersi, felicitări! În Rămășagul! În Rămășagul. Da. Era un muzicant. Da, Juneprim. Aneam o mie, asta e tot și vine asupra mea alții, sub Teobald Regeoi. Așa. Ciungla gălingă la ciungla gălingă la tăpălgălingă, tăpălgălingă, tăpălgălingă. Doamne și domnule, Radu Gheorghe!